Salutare și bine te-am regăsit la un nou joculeț cu tine, iarăși Infinite Gamer. Și astăzi voi să ne jucăm un joculeț mai nou așa, pentru că mi l-a sugerat un prieten. Și hai să dăm drumul să vedem și noi ce o să iasă. În prieten mi-a zis că este foarte, foarte mișto și are o grafică realistică. Nu știu, acum și o să vedem. M-am jucat undeva în jur de 2 ore să văd eu cum și chiar mi se pare foarte, foarte șmecher. Acum o să vedeți și voi. Voi nu uitați să dați un like și un follow pe acest canal dacă vă plac episoadele, iar noi o să mai facem. E cam de greuluț în meci, dar ok. Bă, pe item shop mi se cam par prețurile exagerate, adică voi pentru un skin să dai 19 euro. Ei, salut, ia uite, mă văd eu pe puțin. Ok. Ok, ia să vedem. Ok. O să așteptăm, trebuie să așteptăm 30 secunde aici pentru a ne da în meci. Băi, să nu uitați că la 100 de abonați o să fac și turul setup-ului meu. Așa că dați-mi follow pentru că m-ar ajuta foarte, foarte mult. Bun. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, ne dă acum și meci. 5, 4, 3, 2, 1. Ok, boys. Ia uitați ce grafic avem aici. Ok, stai să văd unde m-am spawnat. M-am spawnat pe o dita mai stâncă, că cred că... Ok, op. Bă, deci, și cum mă dau eu jos de aici? Zice și mie cineva, vă rog, frumos. Dacă... Mamă, mi s-a dus jumătate de viață, dar... Ia uitați, pe frate, cât e de realistic, adică, băi, mi se pare că își merită absolut totul în el. E o grafică foarte, foarte realistică, n-am cuvinte. Ok, uitați la cactus cât de realistic par, adică mi se pare efectiv wow. Pentru un Battle Royale mi se pare efectiv. Ok, hai că avem acolo o casă de investigat. What? Boys, aparent avem și din asta, gen, știți, ca... Ok, stai să-mi iau asta. Ca în războaie cu... Cum se cheamă, mă, astea? Ia să scrieți în comentarii, că nu prea știu, nu mă prea pricep. În astea pentru scuzișori, avem și saci aici, văd că... Ok, o să-mi iau ăsta. Ok. Bă, aparent avem și gen mâncare în astea la băncuță. Ce mi se pare șmecher rău de tot. Și uitați cum arată apa, boys, adică, ia, hai să plecăm un pic la apă să vă arăt mai în detaliat. Ia uite, tata. Bă, zici că e mai ceva ca în GTA 5 grafică, adică, boys, uite, ai și alge pe sub tapă. Ce mulți joacă PUBG, dar PUBG pe calculator, însă, da, nu știu, dar
Pe PUBG nu e așa grafică, wow, chiar și cu RTX 3080. Însă aici, uite un pic ce grafică îi. Ok, stați că trebuie să ajung pe partea aceasta. O să încerc să caut o mașinuță, vreau să vă arăt neapărat mașinuțele. Ok. Ok, ia uitați. Bă, da, ce... Bă, zici că a pus mașina asta, zici că e de pe timpul lui străbunica când s-a născut, deci nebun la... Ia uite. Doamne ferească. Ia să vedem. Bă, este. Zici că e din asta pentru școală, ca pe timpuri ducem elevii la școală. Ia. Ok. Ok, să mergem. Vreau să ies de aici pentru că la aici... Da. Vreau să găsesc ceva, nu știu unde să dau. Deci dacă fac accident, este așa. Unde să mă cam asta? Ok. Mai fac accident. Hop, încetișor. Luăm aici, dei. Ok. Bă, stai că eu nu vreau să ies din zonă. Da, stai că nu are putere. Am uitat că aici nu-i... Ia uite. Hai, elevi, plecăm la școală, nu? Ok. Poți să te joci așa, dar mi se pare mult mai șmecher din first person, fiindcă, nu știu, mi se pare mult mai șmecher. Asta e opinia mea deja, dar, da. Deci și pot? Nu știu. Mama, băi, deci, îmi pare rău, dar mâine, deci de mâine se începe școala și din astea și, da, nu știu, adică, dacă se începe școala, cred că o să postez și mult mai rar, pentru că anul ăsta am și examene și trebuie să învăț la maxim pentru să iau examenele cu note mari. Ok. Bă, dar, deci nu găsesc nicio... Ia stai că eu pe aici așa. Hop. Mama. S-a răsturnat un pic mașinuța, nu? Ia stai, ce avem aici? Ok. Ok, băi, să avem așa. Bun. Oh. Ok, ia să vedem. Bă, what the fuck? Deci că i-a făcut statuie lui socra mea aici. Sincer vă zic. I-a făcut statuie lui socra mea. Ești nebună, că... Ia, să vedem. Bă, deci vreau să vă arăt
Dacă încă o să apuci cu ok. Ia uitați-mă cum acum o să se scufunde mașinuța asta în apă. Băi, descundat nu s-a scundat pentru că vedeți că este jos apă, dar s-a necat motorul și da, a intrat apă la motor și s-a stricat. Ok. Ia, cum se vede dacă trag într-un copac? E rău. Bun. Dar mai junglă aici. Ia să văd eu. Okay. Ia uite, tata. Mamă, ce e aici? Bă, what the fuck, ce e aici? Veneau ăia și meditau și făceau... Hai, Doamne, ferească Sfântul. Asta e ce armea mea. Așa. Stai că nu... Bă, dă-te jos, mă. Uite așa. Ok. Mai bine. Ok. Bă, vreau să-mi scot dar cum? Ăștia sunt, da? Ok. Nu vreau gen să i-am că... Deci, băi, să vă arăt acum. Mai țineți voi minte, bă, WC-ul ăla din grădina lui bunica care mirosea tot halul. Uite, bă, ăștia au băgat WC-ul din astea. Deci, băi, eu când le-am văzut pentru prima dată am rămas efectiv șocat, boys. Cum o să bagi WC-uri de astea? Ok. Ia să vedem noi. Ok. Ia să vedem noi ce avem. Uite, să mă îndrept spre Nicolo. Aseară am și răcit un pic, dar nu știu de ce. Ok. Și, deci, aici ai și gen pe mapa asta, pe jocul ăsta șmecher rău de tot, boys, ai și beci din ăla, sau cum se cheamă ăla de la țară unde se ține vinul și toate astea și gen chiar ai vin acolo și da, te duci în război și vrei să te treci tu puțin, ți-ai luat sticla de vin și... Mașina asta nu are putere să ridice un deal, what the fuck. Trebuie să iau totul la prejur. Ups. Hop, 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 hop. Hop, hop. Bă, unde mă duc eu?
hop, hop. Ok. Boys, dacă vreți să ne jucăm și să vă jucați cu mine jocul ăsta, nu ezitați să îmi dați un invite. Pentru că bă, da, intru foarte greu la război. Nu vreau pe aici. Vreau eu să mă duc. Stricăm natura, boys. Ce are ăsta? A început să ningă, boys. Au început să ningă, boys. Bă, mașina mea, bă! Bă, mașina mea, bă! Oricum nu mai trebuie, pentru că dealul ăsta sunt sigur că nu se ridice. Deci, boys, ce se întâmplă? What the f... Îngheț de fric și nu înțeleg ce se întâmplă. Haide, bossulică. Băi, deci, sincer, chiar nu înțeleg ce se întâmplă. Bă, what the fuck? What, acolo este și semnul satanii pe aici. Păi ce dracu, bă? Eu nu înțeleg nimic, efectiv. Ce se întâmplă? Boys, sincer, voi, deci chiar nu înțeleg ce se întâmplă, boys. Băi, ce trebuie să fac? Nu înțeleg. Ce să...
Că am zis și mie ce de ajuns întâmplă, băiețe, că nu înțeleg nimic. Ok, mai a rămas 2 player, gen eu și cu unul. Ok, să... De unde dracu treci, mă? De unde dracu e tras, mă? Nu înțeleg de unde trage. Ce să facem și asta? Băi, de unde e ăsta? Da. Ce să zic? Asta este. Bun, bă, voi sper că v-a plăcut acest, să zic, episod din acest joculeț. Dacă mai vreți episoade de genul, nu uitați să lăsați un like, iar eu o să văd susținerea voastră și o să mai facem și episoade cu alte jocuri sau chiar și cu acest joc dacă vă place. Iar noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!